Un alt produs al companiei Green Orb, lecitina. Lecitina are o funcție strategică de bază în organismul nostru, pentru că este un vehicul de livrare spre celulă a vitaminelor, mineralelor, hormonilor. De aceea, lecitina este necesară fiecăruia din dumneavoastră. Ciupercile, produsele pe baza de ciuperci superioare deschid celula noastră, iar lecitina este cea care transportă toate mineralele și vitaminele în fiecare celulă a noastră. Mai mult ca atât, lecitina intră în componența membranei celulelor, fie a ficatului, fie a creierului. De aceea, ea este recomandată absolut tuturor celor care au tensiune intracranială, care au dureri de cap, celor care au probleme cu ficatul, cei care au probleme cu părul, pentru că lecitina este cea care întărește și protejează toate celulele din toate organele organismului nostru, a meu și a dumneavoastră. Lecitina este produsul perfect anti-stres, pentru că ea ne asigură o stabilitate a celulei și nu ne permite să ne enervăm, să ne ieșim din apele noastre, ne acoperă toate problemele legate de stres din organism. Și spre celula noastră vin substanțele nutritive de care noi avem nevoie. Și ca să vedeți, cel mai mult astăzi noi avem nevoie de calciu. Organizația Mondială a Sănătății ne spune așa, că lipsa calciului în organismul nostru provoacă 149 de boli. Deficitul de calciu provoacă probleme, cum ar fi problemele cu dinții, cu părul, unghiile, țesutul osos, acnee, anemie, crampe musculare și încă multe altele care urmează. Pentru că astăzi noi nu mâncăm cantitatea de brânză, lapte, lactate necesare pentru organismul nostru. Fiecare din noi avem nevoie de 1000 mg de calciu zilnic. Să spuneți dumneavoastră, cine astăzi a mâncat 1 kg de brânză? Dar să vă zic încă una, tineretul nostru aproape că nu mănâncă lactate, chiar și familia mea, fiica mea. Intoleranță față de toate produsele lactate. Fiind în clasa 8-a, eu țin minte că i-am reparat 8 dinți măsăli în gură. Striga organismul, nu este calciu. Toți îmi spuneau, dar ce nu mănâncă brânză, nu bea lapte? Nu mănâncă nici brânză și nici lapte. Slavă Domnului că pe piața Republicii Moldova a venit nanocalciu. Calciu care îi permite organismul fiecăruia să absorbă acest produs 100%, să se ducă acolo unde avem nevoie noi. Calciu, compania vine calciu pentru maturi și calciu pentru copilași, pentru fiecare, de la mic și până la mare. Și uitați-vă cât de deștept, fiecare capsulă 1000 de miligrame, doza zilnică a fiecăruia dintre noi. Al doilea produs necesar fiecăruia este zincul. În Republica Moldova vreau să vă zic că este o insuficiență enormă de acest preparat. Pentru că el se conține în cantități foarte mari, în midii, stridii, produse marine și de unde să le aibă Republica Moldova? Nu există. De aceea avem probleme cu copilașii noștri, fără imunitate, fără poftă de mâncare, sunt micuți, nu prea cresc și veșnic bolnavi. Dragii mei, există o soluție extraordinară. Compania Green Orb vine cu zincul pentru copii, niște comprimate mici, gustoase, dulci. Imunitate în 7 direcții, poftă de mâncare și creștere normală, fără probleme de sănătate. Compania Green Orb vine cu zincul pentru maturi, pentru că acest zinc este necesar tineretului nostru, pentru că dacă nu se ajunge infertilitate, nu pot avea copii tinerii. Dacă nu se ajunge zinc, scade vederea. Dacă nu se ajunge zinc, avem gripă de 4 ori pe an. Vine primăvara,
la radio, televiziune se spune gripă, facem profilaxie. Iată, dragii mei, momentul potrivit și compania potrivită care ne oferă aceste două preparate, zinc și calciu, pentru a face profilaxia gripei, anginei, virozelor, pentru că a ne rezolva toate problemele ce țin de imunitate. Și nu pot să nu vă recomand un preparat super, extraordinar, pe care îl recomandă toți buneii și bunelele și toți savanții din întreaga lume. Untură de pește. Compania Green Oral vine cu produsul acesta exclusiv, care conține omega-3, vitamina A, vitamina D. Ce face această untură de pește? Extraordinar, ne crește conținutul în organism a serotoninei. Dar ce este această serotonină? Este hormonul bunei dispoziții. Și dacă eu astăzi merg pe stradă și zâmbesc, să știți că în fiecare zi o capsulă de untură de pește o administrez, de dimineață. Este un produs exclusiv, este un produs antistres. Rezolvă problemele cu infecțiile respiratorii frecvente, cu scăderea vederii, cu tulburări a structurii pielei, a părului, a unghiilor și a dinților. Domnișoarelor și domnilor, dacă, mai ales domnișoarele, doriți să aveți niște unghi frumoase, perfecte, folosiți calciu și untură de pește. Mă adresez tuturor mamicilor, doriți să aveți copii sănătoși, o capsulă, untură de pește. Este imunitate perfectă. Desigur, dacă dumneavoastră în fiecare zi folosiți 1 kilogram de pește, poftim, atunci nu mai folosim untură de pește. Dar oricum suntem săraci în acest produs maritim și nici nu prea îl folosim. Așadar, omega-3, un produs exclusiv pentru imunitate și pentru profilaxia tuturor răcelilor, gripelor și tuturor problemelor frecvente a populației din Republica Moldova. Și nu pot să nu vă recomand încă un produs din gama aceasta largă a companiei Green Oral. Se spune chitozanul. Chitozanul absorbe sărurile metalelor grele, plumb, stronțiu și fiți de acord, nu mai ieșiți în stradă, plumb, stronțiu la fiecare pas. Avem nevoie de chitozan pentru a curăți sistemul nostru limfatic. Pentru că limfa este canalizația noastră. Acolo tot se aruncă. Și începe să ne doară capul. Începem să avem dureri de picioare. De ce? Canalizația noastră nu mai rezistă. Undeva creează probleme. Folosiți chitozanul. 2 capsule pe noapte sau una de dimineață când ați ieșit la plimbare sau ați ieșit la serviciu. Mai face un lucru extraordinar chitozanul. El normalizează aciditatea în stomacul nostru. Și dacă aveți probleme cu digestia, dacă aveți așa numita jigăraie, mai spunem noi în popor, folosiți chitozanul. Rezolvă 100% această problemă. Și încă, chitozanul este recomandat tuturor celor care au probleme cu ficatul, tuturor celor cărora le place să mănânce mult și gustos. Și un secret pentru dumneavoastră. Înainte de a vă așeza la o masă de sărbătoare, la o nuntă, la o cumătrie, la o zi de naștere, administrați 2 capsule de chitozan. Vă asigur, o să mâncați de toate, nu o să aveți probleme cu digestia și dacă ați amestecat și puțin vin și puțin rachiu și ați gustat, a doua zi nu o să vă doară capul, nu o să aveți intoxicație. Vă asigur, o să puteți ajunge și la a doua masă și la dulce. Deci este un secret pe care trebuie să-l știe fiecare cetățean în Republicii Moldova. Fiecare copilaș care pleacă la o zi de naștere nu știe ce mâncare și ce amestecă acolo. O capsulă de chitozan. Vă asigur, nu o să aveți probleme a doua zi cu intoxicații. Dar chiar dacă au apărut intoxicații ușoare, iarăși, chitozanul vine să ne ajute să rezolvăm această problemă singuri acasă. Câte o capsulă de 3 ori pe zi și lichid. Și a doua zi, copilul sau dumneavoastră plecați la școală, la serviciu, sunteți sănătoși, fericiți și bucuroși.
Și vine compania Green Oil pe piața internațională și pe piața Republicii Moldova cu o gamă foarte largă de ceaiuri. 9 feluri de ceaiuri ne propune compania. Ceaiurile pentru toate gusturile, pentru toate problemele. Din nou, precis, unul o să vă convină și dumneavoastră. O să-l îndrăgiți, așa cum am îndrăgit și eu, așa cum am îndrăgit și familia mea. Ceaiul Cinfei face profilaxia tuturor bolilor respiratorii, virale și infecțioase. Este un ceai care previne angina, gripa, viroza. Și să vedeți, tot acest ceai Cinfei normalizează tensiunea intracranială și oculară. Eu zic că aproape fiecare cetățean al Republicii Moldova și mai ales fiecare copil are tensiune intracranială. Așa este veacul nostru, așa este veacul 21. De ce? Să nu cunoașteți dumneavoastră informația și în fiecare zi o ceașcă de ceai Cinfei, copilului sau dumneavoastră. Un ceai, dragii mei, care are rețetele medicinii tradiționale chineze cu o vechime de peste 5.000 de ani. Aceste secrete sunt în aceste ceaiuri. Urmează numai dumneavoastră să vi-l alegeți pe cel dorit și sau folosiți. Ceaiul Cudin. Acest ceai curăță perfect ficatul de grăsimi. Cum am mai zis și mai înainte, patologii foarte mari în Republica Moldova cu ficatul. Hepatita A, B, C, ciroză, foarte răspândit. Din păcate, folosim ceaiul Cudin. Dacă știm că mama a avut probleme cu ficatul, bunica a avut probleme cu ficatul, dumneavoastră faceți profilaxie, folosiți acest ceai. În afară de aceasta, ceaiul Cudin elimină durerile în gât, stomatită, gingivită, ajută la constipație. Ca o linie roșie la toate 9 feluri de ceai, constipația rezolvă și această problemă. Din păcate, în Republica Moldova, noi nu avem posibilitatea să folosim fructe și legume în fiecare zi pe masa noastră. Folosim foarte puține produse bogate în fibre. Și de ce avem constipație? Scaunul nu este regulat. Dar să știți că scaunul regulat este dimineața și seara. Cel ideal este și la amiază. Dacă această problemă nu vă supără, este foarte bine. Vă felicit. Dar știu că tineretul are nevoie de aceste ceaiuri ca aerul. Borș nu prea mănâncă, supă nu, lichid nu prea beau, de aceea au această problemă. Și au acnee, și au alergie, din simplu motiv, nu se elimină toxinele din organism, dar se acumulează. Deci, ceaiul Cudin tuturor.